Radu, ai fost campion cu Milsami în 2015, tot atunci ai avut evoluții bune în cupele europene, dar ai fost desemnat portarul anului, anul curent. De ce crezi că ai fost ales anume în acest an? Sunt foarte fericit că am obținut anul acesta, acest titlu. Pot să spun că faptul că suntem pe primul loc m-a favorizat foarte mult în această primă jumătate a campionatului. Faptul că am jucat meciurile la Under 21, m-am străduit la maxim să dau tot pe teren, însă, din păcate, rezultatele lasă de dorit. Și cam asta e. Ce alți portari ai remarcat pentru evoluție din acest sezon? Pentru că ai evoluat în toate partidele, i-ai văzut pe toți la treabă. În Republica Moldova portarii sunt egali, însă aș remarca pe Alexei Coșulev, un portar tânăr, un portar care bate și el la selecționata mare, în ușa selecționatei mare. Denis Rusu, de la Zimbru, care a avut un sezon în cupele europene foarte frumos. Și cam atât. În 17 meciuri ai încasat doar 6 goluri, cele mai puține dintre toți portare. Ești mai încrezut în tine după ce ieși la finalul 90 de minute fără gol încasat? Da, desigur. Orice portar își dorește acest lucru, să joace cât mai multe meciuri la zero, să obțină cât mai multe rezultate pozitive și faptul că meci joci la zero îți dă încredere la maxim și colegilor le dai o încredere pe care ei o transformă în rezultate pozitive, în cu siguranță e nevoie și câștigate, o echipă bună, până la urmă, apărătorii... Da, desigur, aș remarca, apărătorii de la FC Milsami toți sunt buni, același Petru Racu, jucătorul selecționat Vadim Bolohan, care și vreo 2 stranieri, care desigur că și ei au o mare parte în favorizarea acestui fapt că jucăm la zero. Ziceam, te-ai remarcat încă de acum 2 sezoane și de atunci ești titular incontestabil la Milsami, chiar dacă ai o vârstă fragedă, pentru că joci la echipa națională, ai evoluat în ultima campanie de calificare. Tu cum reușești să te menții pe linia de plutire? Pentru că te întreb lucrul ăsta, sunt copii la noi sau sunt tineri care promit, dar apoi dispar. Eu mă străduiesc la fiecare antrenament să mă dau la maxim. Atunci când ies pe teren să uit de toate problemele, toate grijile care le am în viață și prin antrenamentele pe care mi le oferă antrenorii de portari, chiar vreau să le mulțumesc pe această cale antrenorul Vladimir Weber, antrenorului Serghei Dinov și antrenorul care este acum antrenorul de portar actual, Vladimir Mura. Faptul că contează foarte mult ceea ce faci și după fotbal. Și mă străduiesc la maxim să țin cont de ceea ce ține de culisele fotbalului și să fac tot ce zic antrenorii. Și până la urmă fotbalul nu este o probă ușoară. Ai simțit pe propria piele în stagiunea trecută când te-ai lovit grav la cap după un duel cu Vadim Cemărtan de la Dacia și ai revenit la fel de motivat. Și apropo de motivație, sunt jucători care nu sunt la fel de motivați în divizia națională și nu joacă cu plăcerea de altă dată cum se întâmpla pe vremuri. Cum crezi? Care ar fi cauza? Cauza e faptul că la noi în fotbal psihologic se lucrează foarte puțin cu jucătorii. Prima, că pot spun. Lucru 2 este că financiar tot nu suntem... Eu mulțumesc foarte mult că fac parte din această echipă ca FC Milsami, unde starea financiară este foarte normală, adică pot spun, pentru campionatul Moldovei. Însă unii jucători care sunt talentați la echipele de mai jos din clasament și la un moment dat dispar. Faptul că financiar nu sunt finanțați, ei ies cu griji la antrenamente, la meciuri și asta ne defavorizează. Când nu te gândești 100% fotbalul, suferă și rezultatele. Da, și are de suferit din asta și rezultatele și atât că și naționala Moldovei. Adică
puțini jucători tineri vin din urmă care să facă concurență la ăștia mari. Vorbeai, Radu, de psihologie. Noi ne aducem aminte de debutul tău când ai gafat, atunci aveai 18 ani, dacă nu mă știu, în meciul cu Rapid Ghedighici. Ai avut nevoie de psiholog, dacă te mai gândești de acel moment, când ai trimis nefericit mingea în proprie poartă. Da, țin minte. Deja acum, de acel moment îmi aduc aminte ca un moment amuzant din viața mea. Și pot să spun că acel moment mi-a dat aripi în viață, m-a făcut să fiu mai puternic. Atunci m-a susținut foarte multă lume. Atunci am înțeles cine cu adevărat are încredere în mine și sper că în ziua de azi nu i-am dezamăgit. În sezonul când ai devenit campion, aveai deja 20 de ani. Ai început să joci probabil și din cauza pentru că este legea când fiecare club trebuie să folosească un jucător tânăr, dar ai făcut meciuri foarte bune. Ai pus umărul la câștigarea lui Milțami la titlu și ai evoluat cu succes în Cupa Europeană. Ai parat un penalti cu Saint-Étienne care, iată, joacă și acum în Liga Europei, va evolua în 16 contra lui Manchester United. Cât de mult contează ca tinerilor să li se acorde o șansă? În campionatul Moldovei contează foarte mult să se acorde o șansă tinerilor, mai ales că până nu fi legea asta, cam puțini jucători, dacă știți dumneavoastră, puțini jucători jucau tineri. Și eu cred că e foarte bine, mai ales și pentru națională, fiindcă vor crește talente. Dacă să iau pe propria experiență, până nu fi această lege, nu mi s-a dat o șansă. Și deja când a venit domnul Iure Spenco, s-au făcut mai multe experimente, nu mi s-au primit și iată că au zis, hai să punem pe mâță în partă. Și m-am stărit să fac tot posibil ca să mă mențin acolo și mi s-a primit, sper să-mi primească și în continuare, să fac tot posibil să ajut echipa. Radu, propun să auzim ce crede despre tine foștii internaționale Ion Testimițanu și Adrian Sosnovski, ultimul fiind actualul tău tehnician de la Milsami. Păcat că din spate cam nu vine nimeni de tineret. Unicul care este formidabil este Mățu, portarul, care salvează din meci în meci, și la echipa lui și la națională. Are vârstă normală pentru portar și meciuri, dacă nimerește și la selecționată, e clar se deschid ușile în Rusia, în străinătate, nu numai în Rusia. Ajungând de la, eu țin minte când el a venit la echipă, cum prinde minge, spunem așa, și ce muncă și caracter are. Mie îmi place, într-adevăr, cum el se antrenează și anume atârnarea lui față de fotbal, față de antrenament, față de lucru, de munca lui. Asta e un exemplu pentru tineri care, într-adevăr, vreau să ajungă acolo. Radu, antrenorul tău, Adrian Sosnovski, are doar cuvinte de laudă despre tine, dar tu te aștepta ca Sosnovski să fie declarat antrenorul anului încă de la debut, pentru că și-a început cariera de antrenor în februarie, nu? Da, e un antrenor tânăr, un antrenor cu caracter, un antrenor cu ambiție și nu pot să spun că m-am așteptat, dar mi-am dorit foarte mult ca câți mai mulți membri ai clubului din la FC Milsami să obțină mai multe premii și sunt extrem de fericit că au obținut. Faptul că suntem pe primul loc și avem o serie de meciuri fără înfrângere spune de la sine. Da, sunt 11 meciuri fără înfrângere. Ați obținut 14 victorii în 17 partide. Ați învins-o și pe Sheriff. Dar nu regreți că a venit această pauză? Pentru că în iarnă Sheriff și alte cluburi s-ar putea să se întărească. Voi să nu puteți continua pe aceeași linie pentru că, se mai întâmplă. Unele echipe mai intră și în criză. Sau ești convins că veți ataca ferm un nou titlu de campion? Spun că sunt convins la 100%, nu pot să spun aceasta. Deja cu timpul se va vedea, însă faptul că acum s-a apropiat deja pauza primei jumătăți de campionat, pentru noi cred că e un lucru bun, cu toate că chiar mergeam bine, fără înfrângeri, însă aveam mulți jucători accidentați și această pauză era dorită. Sperăm deja că dumneavoastră a spus că doar Sheriff și Zimbru, dar sperăm și noi să ne întărim 2-3 poziții. Și deja primăvară se va vedea cine va fi campion. Care adversar a fost mai greu în prima jumătate a campionatului? Cu toate a fost greu, însă cel mai greu pot să spun că e, desigur, campioana în exercițiu FC Sheriff. O echipă cu jucători talentați, cu jucători care străduie la maxim.
Șeriful la Tiraspol ați pierdut 0-2, la Orhei ați câștigat cu 2-1, dar la fel un meci foarte greu. S-a întâmplat acum câteva zile. Da, la Orhei un meci foarte greu. Terenul deja nu mai era în stare bună, în stare de a arăta un fotbal de calitate. Însă iată că prima repriză am jucat cu vântul, ei au jucat contra vântului și eu cred că asta ne-a favorizat foarte mult. A doua repriză deja noi am trecut în apărare și încercam pe contraatac să-i surprindem, dar nu ne s-a primit. Ei au marcat, însă suntem foarte fericiți că am câștigat acest meci extrem de greu. Și acum vineri ați avut o misiune dificilă pentru că ați mers la Hâncești pe un teren extrem de înghețat. Da, un teren care eu cred că ar fi de dorit cât mai puține meciuri să se joace pe aceste terenuri în care nici crampoanele nu intrau în gazon. Un teren înghețat, era deja și timpul de afară, spunea asta tot. Credeam poate că se va amâna și vom juca pe un teren sintetic, să facem cât de cât un fotbal de calitate. Însă suntem fericiți, fiindcă am obținut cele 3 puncte acolo. Prima repriză a fost cât de cât mai ușoară. A doua repriză deja ei s-au trezit și pot să spun că au avut și ei ocazii foarte multe și șanse bune de a înscrie un gol. Sunteți deja în vacanță. Vei merge undeva la munte? Încă nu mi-am făcut planuri de vacanță. Se va vedea în zilele următoare. Însă pot să spun că vacanța la anii aceștia tineri, dacă vrei să obții un rezultat să ajungi acolo mai sus, trebuie să o petreci în mișcare, adică ce pot spun că voi trebui să muncesc din nou și să țin cont de sfaturile care mi-au dat antrenorii într-o vacanță, mai ales că avem pauză o lună și să faci această pauză o lună, vii cu kilograme în plus, ceea ce nu e bine la fotbal. Și până la urmă munca aduce și roade. Uite, în Vogel acum avem 3 fotbaliști, Artur Ioniț, Alexandru Gățcan și Alexandru Ipureanu, care nu sunt talentați, dar prin muncă au ajuns acolo unde sunt. În Seria, în campionatul Turciei, în Champions League, mă refer la Gățcan. De ce vorbeam și la începutul emisiunii, muncă și în timpul liber aduce roade până la urmă. Da, e drept. Ei sunt exemple de urmat, acești 3 jucători. Pot să spun că eu urmăresc pe rețele de socializare, văd videouri și chiar, cum a spus dumneavoastră, se odihnesc la fel, muncind. Te odihnești muncind ca să obții rezultate, să ajungi acolo la un nivel înalt. Cristiano Ronaldo e un alt exemplu care a muncit foarte mult și a ajuns să câștige astăzi pentru a 4-a oară balonul de aur. În ultimii 9 ani, titlul de cel mai bun fotbalist de pe bătrânul continent și de lume a fost împărțit între 2 jucători, Lionel Messi și Cristiano Ronaldo. Mereu se vorbește cine e mai bun. Ție cine îți place mai tare? Îmi place Cristiano Ronaldo, dar ambii jucători pot să spun că sunt talentați. Îmi place Cristiano Ronaldo de pe atunci când era la Manchester United. Îmi plăcea foarte mult jocul lui Cristiano. Mă uitam mai mult pentru că îmi plăcea de portarul Van der Sar, însă prin jocul pe care se remarca Cristiano Ronaldo era greu să nu-l observi. Portarul preferat care ar fi? Portarul preferat de acum e Iker Casillas. Sunt trist că a plecat de la Real Madrid, însă asta e fotbalul. Își face meserie, dacă analizați foarte bine la FC Porto, destul de bine, rezultate pozitive și la fel datorită lui, eu cred că să înțeleg că Real Madrid este echipa ta favorită? Da, Real Madrid e echipa favorită. Radu, o poți urmări pe Real Madrid joi, în transmisiune directă pe Moldova 1 de la 12:30, în a doua semifinală de campionatul mondial al cluburilor. Real are un nou obiectiv, o nouă provocare, să câștige un nou trofeu. Eu îți mulțumesc tare mult pentru prezența la emisiune. Și eu vă mulțumesc pentru invitație.